Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești în locurile cerești în Hristos. În El, Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii ca să fim sfinți și fără prihană înaintea Lui, după ce în dragostea Lui ne-a rânduit mai dinainte să fim înfiați prin Iisus Hristos, după buna plăcere a voii sale, spre lauda slavei Harului Său, pe care ni l-a dat în preaiubitul Lui. În El avem răscumpărarea, prin sângele Lui iertarea păcatelor, după bogățiile Harului Său, pe care le-a răspândit din belșug peste noi prin orice fel de înțelepciune și de pricepere, căci a binevoit să ne descopere taina voii sale, după planul pe care l-a alcătuise în sine însuși, ca să-l aducă la îndeplinire, la plinirea vremurilor, spre a-și uni iarăși într-unul în Hristos toate lucrurile, cele din ceruri și cele de pe pământ. În El am fost făcuți și moștenitori, fiind rânduiți mai dinainte după hotărârea aceluia care face toate după sfatul voii sale, ca să slujim de laudă slavei sale, noi care mai dinainte am nădăjduit în Hristos. Și voi, după ce ați auzit cuvântul adevărului, Evanghelia mântuirii voastre, ați crezut în El și ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt care fusese făgăduit și care este o arvună a moștenirii noastre pentru răscumpărarea celor câștigați de Dumnezeu spre lauda slavei Lui. Amin. În dimineața aceasta, într-un timp scurt care îl avem la dispoziție, aș vrea să privim în pasajul acesta și să ne uităm împreună la o temă deosebit de importantă, și anume gloria lui Dumnezeu în mântuire. Ca la sfârșit, din nou împreună cu corul, să putem spune soli Deo gloria. Amin? A lui Dumnezeu să fie toată gloria. De fapt, în ultimele luni ne-am uitat mai mult și am poposit mai mult asupra acestor învățături, acestor doctrine pe care reformatorii le-au descoperit sau le-au redescoperit, ca să fim corecți. Și soli Deo gloria nu este altceva decât punctul culminant al teologiei reformei. Este de fapt concluzia logică și teologică a celorlalte patru sola. Dacă vă amintiți, sola Scriptura este cea care ne descoperă că Dumnezeu merită toată gloria. Sola fide, numai prin credință. Sola fide este mijlocul prin care dăm toată gloria lui Dumnezeu. Sola grația este sursa ce ne energizează să-i dăm toată gloria lui Dumnezeu. Iar solus Christus este motivul pentru care îi dăm toată gloria lui Dumnezeu. De fapt, viața, închinarea și slujirea creștină trebuie să fie teocentrice și doxologice, adică să fie centrate în Dumnezeu și să aducă glorie lui Dumnezeu. Din păcate, tendința tot mai mare, tot mai mult, este spre o trăire, spre o slujire, spre o închinare antropocentrică, adică în care omul să fie în centru, și chiar praxocentrică, să fim practici, să fim relevanți. Însă vă atrag atenția că Sfânta Scriptură nu s-a schimbat. Și în Biblia din care eu citesc scrie încă: poporul piere din lipsă de cunoștință, nu din lipsă de practică. Reformatorul care s-a remarcat cel mai mult cu privire la doctrina aceasta a fost desigur Calvin. El spunea, printre altele, că toată creația și istoria răscumpărării nu sunt altceva decât un teatru al gloriei lui Dumnezeu.
Atunci când vorbim despre gloria lui Dumnezeu, trebuie să avem în vedere trei aspecte pe care Sfânta Scriptură ni le revelează, și anume gloria intrinsecă, deținută doar de Dumnezeu, perfecțiunea Lui, frumusețea Lui, frumusețea atributelor sale, a caracterului Său, a ființei sale. Moise este atât de fascinat pe munte încât îi spune: Doamne, arată-mi slava Ta, Exodul capitolul 33. Apoi Scriptura ne vorbește despre gloria împărtășită, descoperită de Dumnezeu în creația Lui, în cuvântul Lui scris și întrupat, despre care spune în Epistola către Evrei că este oglindirea gloriei lui Dumnezeu și întipărirea ființei Lui. De asemenea, este împărtășită, este descoperită gloria lui Dumnezeu în comuniunea credincioșilor salvați și smeriți atunci când ei vin împreună la oaltă. De asemenea, Scriptura vorbește și despre gloria datorată și dăruită lui Dumnezeu prin închinare. O recunoaștere a gloriei sale, o adorare a ființei sale de către creaturi, în special de către cei răscumpărați. Amintiți-vă numai de psalmii care ne îndeamnă și spun: Fiii lui Dumnezeu, dați Domnului slavă și cinste. Amin? Iar în Psalmul 115 spune: Nu nouă, Doamne, nu nouă, ci numelui Tău dă slavă, dă glorie. Pasajul acesta citit din Efeseni este o doxologie, este o cântare de la începuturile bisericii. Un imn de laudă, de glorificare la adresa lui Dumnezeu. În versetul 3 avem un fel de doxologie generală și spune: Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești în locurile cerești în Hristos. Iar apoi, în versetele 6 și apoi 12 și apoi 14, avem o doxologie trinitară. Iar doxologia aceasta, cântarea aceasta de laudă, este relaționată clar la mântuirea noastră. Și Apostolul Pavel vorbește aici despre gloria Tatălui în mântuire, despre gloria Fiului în mântuire și despre gloria Duhului Sfânt în mântuire. Haideți să privim și să vedem gloria Dumnezeului triunic în salvarea noastră, în mântuirea noastră. Și sunt trei adevăruri fundamentale pe care Apostolul Pavel le subliniază aici în pasajul acesta. Mai întâi, toată gloria este a lui Dumnezeu Tatăl pentru planul suveran al salvării. În El, în Hristos, Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii ca să fim sfinți și fără prihană înaintea Lui, după ce în dragostea Lui ne-a rânduit mai dinainte să fim înfiați prin Iisus Hristos după buna plăcere a voii sale, spre lauda slavei Harului Său pe care ni l-a dat în prea iubitul Lui, slăvit să fie El. Tatăl, spune aici Apostolul Pavel, este Cel care a făcut planul suveran al salvării în veșnicia trecută. Și aici Apostolul Pavel prezintă două acțiuni ale Tatălui din veșnicie. Alegerea necondiționată a celor mântuiți, așa cum este ea numită în doctrinele Harului, sau dacă vreți, preselecția celor salvați. Și ne dă Apostolul Pavel aici câteva detalii și spune în versetul 4 că Dumnezeu este stăpânul alegerii. Hristos, în Hristos, aceasta este sfera alegerii, momentul alegerii, înainte de întemeierea lumii. Înainte de a fi ceva și de a face ceva, Dumnezeu ne-a ales în Hristos. Când auzi asta, ce poți să faci? Nu mai e loc de mândrie, nu mai e loc de înălțare aici, decât să cazi în genunchi și să spui soli Deo gloria. Amin? Dumnezeu ne-a ales înainte ca noi să fi existat, înainte de a fi făcut ceva, înainte de a fi ceva. Specificul alegerii spune ne-a ales pe noi, pe oameni, persoanele. Și scopul alegerii este extraordinar, spune, ca să fim sfinți și fără prihană. Sunt unii care îndrăznesc să spună că doctrina alegerii este o sursă pentru păcat. Nu, este o sursă pentru sfințenie. Cine n-a înțeles doctrina alegerii, acela crede
că o duce sau se poate duce la păcat, dar adevărata învățătură a alegerii prin Harul lui Dumnezeu nu te face decât să te smerești și să cauți să umbli în sfințenie. Apoi Apostolul Pavel subliniază aici predestinarea celor salvați, stabilirea mai dinainte a destinului nostru. Și el spune că sursa predestinării este dragostea. De fapt, Pavel nu spune nimic nou, pentru că și în Vechiul Testament, când Dumnezeu se adresează poporului său, spune: de ce oare am ales eu pe Israel? De ce? Că e mai bun decât alții? Că e mai mare decât alții? Că e mai tare decât alții? Nu. Spune: pentru că i-am iubit. Pentru că i-am iubit. Sursa predestinării noastre este dragostea, statutul pentru care am fost predestinați, fii ai lui Dumnezeu prin înfiere, spune versetul 5. Suportul predestinării, desigur, este Domnul Iisus Hristos și jertfa Lui, standardul după care Dumnezeu ne-a ales și ne-a predestinat, buna plăcere a voii sale. Nu pentru că a văzut ceva în noi. Din nou, atrag atenția, doctrina aceasta a alegerii prin har, a predestinării, nu este sursă pentru mândrie, ci este o sursă pentru smerenie. Pentru că până la urmă, versetul 6 spune: spre lauda slavei harului său pe care ni l-a dat în preiubitul lui, scopul final al predestinării corelat cu alegerea prin har este lauda slavei harului său. Observați, vă rog, câtă claritate aici. Spre lauda gloriei harului său. De aceea, tot ce putem spune în dimineața aceasta este: toată gloria este a lui Dumnezeu Tatăl pentru planul suveran al salvării făcut în veșnicia trecută. Soli Deo gloria. Amin. Al doilea rând, un al doilea adevăr. Toată gloria este a lui Dumnezeu Fiul pentru provizia suficientă a salvării. În El, spune versetul 7, în El avem răscumpărarea, prin sângele Lui iertarea păcatelor după bogățiile harului Său pe care L-a răspândit din belșug peste noi prin orice fel de înțelepciune și de pricepere. Aici trebuie să înțelegem că teologia gloriei lui Dumnezeu nu se contrazice sub nicio formă cu teologia crucii. S-a mai spus că teologia crucii a fost centrul teologiei lui Martin Luther. Însă o teologie a gloriei fără cruce poate fi greșită. Însă teologia biblică a gloriei are în centrul ei teologia crucii. Dați-mi voie să vă spun ceva. Și în primul rând îmi spun mie: Dumnezeu este sfânt. Amin? Dumnezeu este sfânt. Iar noi nu suntem. Noi nu suntem. Este un adevăr profund și umilitor pentru noi, care îl găsim în toată Scriptura. Dumnezeu este sfânt, iar noi nu suntem. Însă între noi și El este Dumnezeul om, Iisus Hristos, și lucrarea sa perfectă de ascultare și moartea sa ispășitoare pe cruce, glorie Lui. Fără El, fără Hristos, n-am fi avut nicio șansă să ne apropiem de un Dumnezeu atât de sfânt. De aceea, Apostolul Pavel ne spune aici că toată gloria este a Fiului pentru provizia suficientă și perfectă a mântuirii. Uitați-vă, vă rog, în versetul 7, spune: suntem răscumpărați prin sângele Lui și avem iertatele păcatele. Apoi zice mai departe în versetul 7 și 8: după bogățiile harului Său pe care a răspândit din belșug peste noi. El a revărsat bogățiile harului peste noi. Totul prin Hristos. Nimic fără El. N-am avea nimic fără Hristos. Gândiți-vă, nu mai am timp să mă duc, dar aveți în minte, Ioan capitolul 1, de la versetul 14 începe: și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr, și noi am privit gloria Lui, ca gloria singurului născut din Tatăl. Și apoi versetul 18 vine și ne spune că El de fapt a venit să ne-L arate pe Tatăl și să ne dea har după har. Apoi, revelația tainei voiei lui Dumnezeu după planul
alcătuit de Dumnezeu în sine însuși, pe care îl aduce la îndeplinire la timpul hotărât. Și planul acesta implică întruparea lui Hristos și implică trăirea perfectă a lui Hristos, versetele 9 și 10, și desigur implică moartea și învierea lui Hristos. Și apoi Pavel mai spune ceva, mai este o provizie extraordinară, rezervarea moștenirii. Zice, în El am fost făcuți și moștenitori, fiind rânduiți mai dinainte după hotărârea aceluia care face toate după sfatul voii sale. Rezervarea moștenirii eternă în Hristos, în conformitate cu alegerea suverană a lui Dumnezeu. Dumnezeu care face totul după sfatul voii sale. Și sunt cel puțin trei teme teologice aici în versetul 11. Este vorba aici despre sfatul divin, despre voia divină și despre hotărârea divină cu privire la salvare. Dacă Dumnezeu ne-a ales să fim fii prin Iisus Hristos, atunci Dumnezeu ne-a rânduit să fim și moștenitori prin Hristos, slăvit să fie El. Știți la ce ar trebui să ne îndemne adevărul acesta? La cel puțin două lucruri. În primul rând, la siguranță, într-o vreme în care nimic nu este sigur, într-o vreme în care poate să-ți fugă pământul de sub picioare oricând, există ceva sigur. Dumnezeu este în control. Amin? El este suveran și noi suntem în mâna Lui, slăvit să fie El. Dar nu e numai asta. Dar avem nevoie într-o lume nebună, într-o lume în care mii și mii de oameni vizitează zilnic spitalele de psihiatrie, într-o vreme în care, așa cum poate nimeni n-a gândit, boala secolului 21 sunt bole de minte și din pricina înmulțirii fără de lege și a răului și a multor lucruri care se întâmplă, oamenii își pierd mințile unii după alții. Să știi că ești în mâna lui Dumnezeu. Să fii sigur de asta. Nu numai că El te-a ales din veșnicie, dar ți-a pregătit o moștenire în Hristos. Este ceva extraordinar. Dar siguranța aceasta trebuie totdeauna ținută în echilibru cu smerenia. N-ai niciun merit pentru asta. Dacă ai uitat ce am spus mai înainte, îți mai spun o dată: Dumnezeu este sfânt. Tu și cu mine nu suntem. Dacă putem avea acces la El, este numai și numai prin Hristos. Și auziți, scopul final este și aici, zice în versetul 12, ca să slujim de laudă gloriei sale. Noi, care mai dinainte am nădăjduit sau am sperat în Hristos. Dacă te întreb ce poți face în fața acestor adevăruri atât de profunde, nimic mai mult decât să te arunci pe genunchi și să spui: frate George, unde ești? Soli Deo Gloria. Amin. Am spus că știu că îi place foarte mult. Soli Deo Gloria. Atât, mai mult de atât, nu poți să faci nimic. Și al treilea adevăr, toată gloria este a lui Dumnezeu Duhul Sfânt pentru pecetluirea sigură a salvării. Și voi, zice versetul 13, după ce ați auzit cuvântul adevărului, Evanghelia mântuirii voastre, ați crezut în El și ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt care fusese făgăduit și care este o arvună a moștenirii noastre pentru răscumpărarea celor câștigați de Dumnezeu din nou spre lauda gloriei sale. Amin. Două imagini aici despre Duhul Sfânt. Foarte pe scurt. Prima este imaginea peceții. O imagine extraordinară. Și care este semnificația pecetluirii? Pecetluirea vorbește despre autenticitate. Duhul Sfânt dă autenticitate a vieții noastre spirituale și vorbește despre apartenență, pentru că nimeni nu este al lui Dumnezeu și al lui Hristos fără Duhul Sfânt. Și de asemenea vorbește despre asigurare. Și dacă vă întrebați cum le avem toate acestea, prin credința în Hristos, ne spune Scriptura.
Și apoi Pavel vorbește aici despre aplicarea pecetluirii și sunt trei acțiuni care trebuie să se întâmple atunci când vine pecetea Duhului Sfânt. Auzirea cuvântului, spune, Evanghelia mântuirii voastre, ancorarea credinței noastre în Domnul Iisus Hristos și apoi vine efectiv aplicarea acestei pecetluiri de către Dumnezeu. A doua imagine este arvuna sau avansul sau acontul. Frați și surori, Duhul Sfânt în noi, prezența Duhului Sfânt în noi garantează primirea întregului, a moștenirii noastre veșnice cu Domnul. De unde știm că Duhul Sfânt este în noi? Din Cuvântul lui Dumnezeu. Cum știm asta? Prin credința în Domnul Iisus Hristos. Și vă rog, rețineți. Și aici scopul final este același. Pentru răscumpărarea celor câștigați de Dumnezeu, spre lauda gloriei Lui. Amin. Aș vrea să încheiem cu câteva concluzii. Și chiar dacă 2-3 minute o să trecem, am să vă rog din suflet, la cântarea finală, să nu îndrăzniți vreunul să plecați. Că e cântarea care o adresăm Regelui Regilor. Este fantastică. Fantastică. Dar trebuie neapărat să tragem o concluzie. Toată gloria în mântuire, ne spune Apostolul Pavel, este a lui Dumnezeu Tatăl pentru planul Său suveran. Este a lui Dumnezeu Fiul pentru proviziile sale suficiente. Este a Dumnezeului Duhul Sfânt pentru pecetluirea sa sigură și irevocabilă. Și acum câteva aplicații foarte importante pentru noi. Cu cât vom studia mai profund Cuvântul lui Dumnezeu, adică Evanghelia, cu atât vom descoperi mai mult gloria Dumnezeului Triunic, atât în mântuire cât în toate lucrurile. Cu cât vom vedea mai mult gloria lui Dumnezeu în Cuvânt și în Hristos, cu atât ne vom smeri mai mult în fața lui Dumnezeu. Cu cât ne vom smeri mai mult în fața lui Dumnezeu, cu atât vom primi mai mult har de la Domnul și El va răspândi din belșug harul Lui peste noi, pentru că vă reamintesc, Dumnezeu dă har celor care se smeresc. Și cu cât vom fi mai plini de harul lui Dumnezeu, cu atât vom fi mai credincioși și mai eficienți în slujire în împărăția lui Dumnezeu. Și cu cât vom fi mai credincioși și mai eficienți în slujire, cu atât mai mult îi vom da toată gloria lui Dumnezeu Tatăl, lui Dumnezeu Fiul, lui Dumnezeu Duhul Sfânt. Amin. Dar ascultați-mă cu atenție. Singurul mijloc prin care gloria lui Dumnezeu este descoperită și oamenii pot vedea gloria Lui este să audă cuvântul adevărului. Evanghelia mântuirii, spune în versetul 13. În 2 Corinteni, capitolul 4, versetele 3 și 4, Apostolul Pavel atrage atenția ce se întâmplă atunci când nu se aude Evanghelia. Și dacă Evanghelia noastră este acoperită, este acoperită pentru cei ce sunt pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit-o Dumnezeul veacului acestuia, ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei, gloriei lui Hristos, care este chipul lui Dumnezeu. Rețineți, vă rog, expresia aceasta, Evanghelia gloriei lui Hristos. Nu este nici o altă șansă, nici pentru noi, nici pentru oameni sau alți oameni, dacă vreți, să fie mântuiți și să ajungă în împărăția lui Dumnezeu altfel decât prin Evanghelia Harului lui Iisus Hristos. Numai prin lumina Scripturii, dragii mei, numai prin Harul lui Dumnezeu, numai prin credință și numai prin Hristos, putem spune din toată inima, soli Deo gloria. Amin? Și într-o zi, când vă este mai greu, gândiți-vă la ziua aceea. Într-o zi vom spune aceasta cu toți răscumpărații lui Dumnezeu în împărăția veșnică a lui Dumnezeu. Și vom zice împreună cu tot cerul, vrednic ești, Doamne, și Dumnezeul nostru,
să primești gloria, cinstea și puterea, căci Tu ai făcut toate lucrurile și prin voia Ta stau toate în ființă și au fost făcute. Acelui ce șade pe scaunul de domnie și a Mielului să fie lauda, cinstea, gloria și stăpânirea în vecii vecilor. Amin.